Pam, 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 probabil nu mă vedeți, dar o să mă vedeți în 3, 2, 1. Magie! Frate-miu mi-a luat niște dăștia. Și facem unboxing. Cred că nu trebuie să deschid așa. Am deschis. Văleleu, e galben. Ce e asta, măile? Doamne, iartă-mă. De unde se deschide, mă? Bă, de unde se deschide? Miroasea cocomărlei. Bă, cred că deschid cu foarfecul. Du-te la bubul jos. Îl disfac cu foarfeca. Bă, ce-i înăuntru? Ce-i asta? Ce-i asta? Stați un pic, are și corp. Are și corp continuare. Ce-i asta? Bă, hai să luăm o gură. Are bombalele alea de spocnesc în gură. E foarte bun. Eu acum sunt ceva de genul. Ai filmat? Da. Șterge. Bă. Are bombe. No! La război! No! Da. Aici, ce să mai fac eu? Că poți să tai telefonul. Nu cred că asta e o idee foarte bună. Ce să mai fac eu? Să mănânc ascuțitoare. Argus bun. E foarte șmecher ăsta. Nu prea mai am ce să vă arăt, deci pa!